Salut și bine v-am găsit aici la un nou episod pe Samp, pe serverul nostru preferat RPG Bihud, așa mie dintre mie se știe. Și astăzi vom fi detectivi, adică vom face questul special. Și uitați în ce constă questul special, quest info pentru a vedea acest lucru. Așa, trebuie să facem niște fotografii la niște cadavre și apoi să le îngropăm. Și prima așa, între 5 și 10 kk, între 100 și 300 gift points, între 1 PP și 4 PP-uri, da? Și între 1 și 4 RP-uri și șansă de 30% să luăm un haide. Locația quest-ului este aici, în fața la LSPD, dar pentru a face acest quest aveți nevoie de minim nivel 3, așa că să știți acest lucru. Și eu prefer să-mi iau cameră dinainte. O să vedeți și de ce. Pentru că o să vedeți, adică nu vă mai explic acum, dar o să vedeți. Da, așa. Și unde sunt punctele astea? Unde sunt multe mașini aici pe hartă, aici sunt și... Este și locația quest-ului. Venim aici, parcăm să nu ia tow truck-ul. Și venim aici și dăm start quest. Ne da așa o tubă, dar aici zice că nu ai o cameră, dar noi avem, așa că quest e făcut așa că ca să te duci să cumperi o cameră după ce ai dat start quest. Uite și pe ăsta cum merge pe contrasens. No. Vezi dacă mergi neregulamentar. Așa când vă spamați aveți, nu știu, aveți mașina fantomă și puteți trece prin alte mașini și trebuie să de astea 5 corpuri cadavre, cum vreți voi să le spuneți. Eu cred că o să le spun corpuri, că sună mai frumos. Și sunt aplasate 5 prin locații așa mai ciudate. Nu o să le găsești în mijlocul orașului sau cum zic. Și am decis că cât fac eu aici quest-ul să mai vorbim puțin. Pentru că n-am mai pasat de foarte mult timp. Pentru că nu aveam idei. Mie îmi place foarte mult să editez și de asta și m-am reapucat acum, că mie îmi place mai tare să editez decât să filmez. Și de asta și nu postăm așa de des, pentru că nu avem idei de filmat. Și asta e tot motivul. Acum că am ajuns aici, veniți la cadavru, îi faceți 4 poze și aveți de ales din 3 motive. Făcuta cu COVID, a jucat pe server și a fost asasinat. Dacă alegeți infectat sau a fost asasinat, veți greși. Așa că trebuie mereu să alegeți a jucat pe serverul X. Aici avem pe Buget și nu cred că este vreun atac asupra unui server, dar cred că e pusă doar la așa, la fan. Uitați ce se întâmplă dacă luăm alt motiv. Apare cu roșu greșit și spune după investigațiile colegilor tăi că motivul morții este faptul că a jucat pe Buget. Acest lucru să ia, motivul ăsta se ia după ce au răspuns jucătorii dinaintea ta. Adică dacă toți jucătorii au spus că au jucat pe server, atunci ăsta va fi motivul. Dar dacă toți spun că a jucat sau că a fost asenat, asta va influența. Dar nu sunt sigur dacă răspuns greșit vei primi mai puțin bani sau un premiu mai prost. Așa că nici eu nu știu ce să cred. Acum lăsăm subiectul la o parte și cam așa, asta am avut de zis. O să pregătesc videoclipuri mai interesante, sper eu, care să am ce edita la ele, că la videoclipul ăsta nu prea am ce edita. Mai dau un zoom acolo când am dat quest info, mai pun un fast forward
timelapse, cum fac quest-ul și cam asta e. De acolo o să vedem. Și acum am început să-mi fac și eu thumbnail-uri mai frumoase decât alea de le aveam. Mi se pare că thumbnail-ul care să-l pun la clipul ăsta a ieșit destul de bine. Nu știu. O să-mi spuneți voi dacă vă place. Uitați, l-am băgat aici în sac, apăsăm Y lângă sac, apoi ne ducem și apăsăm Y lângă mașină. Și a dat altă locație, dar tot. Este o șansă și să primiți în aceeași locație, așa că aveți plan. Eu am prins doar o dată. Ok, cred că revin când termin quest-ul și vă mai arăt și după finalizarea lui ce trebuie să facem. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Uitați-ne aici cu ultimul corp, ca să vă dați seama ce locații și ați mai văzut pe acolo. Suntem aici la un lac murdar, poluat, cum vreți voi, și este fix aici, pe marginea lacului. Îmi place. Îmi place că locațiile nu sunt chiar cele mai vizitate, că nu sunt la intersecții, la bănci, sunt pe alei mai întunecate, mai în păduri. Și după ce ați pus ultimul corp aici în asta, în mașina asta cu foarte mult HP, ați văzut și acolo că o să pun eu ceva edit, că mi-a luat mașina asta foc și că nu a bubuit. Și a mai fost, a mai pățit când făcea quest-ul, a mai făcut cineva kamikaze pe mine și a bubuit lângă mine și mașina mea încă era aproape full HP. Foarte rezistentă mașina asta. Așa cum spuneam că trebuie să ducem aceste cadavre la cimitir. Mă scuzați acolo. Uitați. Parcați asta aici, dacă sunteți singuri, dacă nu, dați-l mai în față, puțin să nu încurcați și veniți și spamați Y. Vedeți, l-a pus aici pe toate, frumos, elegant. Și acum vă duceți în checkpoint. Op. Și vă scade din viață. Am prins vodka și lucruri destul de bune. Am luat 8 caca, aproape premium maxim, 3 respect points, aproape premium maxim, dar în rest e jale. Un PP minimum, 141 de ăștia Bihud points este minimum, 152 gift points este minimum. Dar am luat un este un hide and color, așa că de asta și premiul este atât de mic. Eu vă zic la revedere și ne mai vedem. Pa!